Ia uitați mă băieți ce am primit. Haideți să facem un unboxing. Să vedem ce avem noi aici. Scuzați pentru filmare, dar ne descurcăm cu o singură mână. Ok. Nu mai avem nimic. Uite, avem și o de asta de scos taste. Ce chestii. Aceasta este o tastatură Redragon. Hai să o scot din această folială. Ia, hai să o vedem. Ci că este tastatură mecanică. Am auzit că astea se poartă acum. Hai să vedem. Pentru că este RGB. Să vedem luminițele de Crăciun. Să desfacem acest USB. Să băgăm USB-ul în acest port. Scoatem prostia asta de tastatură veche. Bun. Bun. Și să-i dăm drumul. Ia. Să vedeți ceva? Nu se vede nimic. Ești nebun. A pornit PC-ul. O, stați. Ia uite. O, ce luminițe. Ce luminițe RGB. Am înțeles că sunt programabile, dar nu mai știu cum. O chestie. Aha. Function. Nu de aici. Probabil că nu de aici. De aici. O. Da, are mai multe, dar am înțeles că pot să iluminez și anumite taste doar. Frumos. Acum să vedem cum s-o comporta.